Bună seara! Și bine v-am regăsit din nou! Căutăm un sărbătorit pe nume Alin. Haide, Alin, lângă noi! La mulți ani, fericiți și sănătoși, alături de cei dragi sufletului tău! După cum bine știi, de la surpriză la domiciliu Reșița suntem noi. Și pentru că astăzi este o zi importantă în viața ta, cineva drag, care te iubește enorm de mult, a vrut să-ți ofere un cadou mai special. La mulți ani fericiți îți dorim, alături de persoanele dragi sufletului. Avem pentru tine un tort, dar mai avem aici un cadou special, dar avem și o șampanie. Și ca de obicei, Alin, am venit pregătiți și cu un cântec foarte special, pe care am dorit să-l ascultăm împreună. Cum să pierd eu o așa iubire, ca și Dumnezeu s-ar supăra pe mine. De-aș căuta o viață, nu găsesc ca tine, un om cu chip de înger și bunătate în privire. Am făcut un jurământ să nu te rănesc cumva, că asta ar însemna să-mi compromit inima. Pune mâna ta strânsă în mâna mea, pe unde calci, nu te uita, că orice ar fi, eu sunt în urma ta, nu te voi lăsa să pățești ceva. Pune mâna ta strânsă în mâna mea, pe unde calci, nu te uita, că orice ar fi, eu sunt în urma ta, să pățești ceva. Cum să uit vreodată, cu tine am construit iubirea ca un puzzle cu mii de piese în timp. Împreună am învățat să oferim dragostea ea sinceră cu final. Și în final, Alin, avem și un mesaj special pe care am dorit să-l ascultăm. Astăzi este o zi specială, o zi în care sărbătorim nu doar faptul că împlinești 20 de ani, ci și faptul că tu existi în viața mea. Nu pot să exprim în cuvinte cât de recunoscătoare sunt că te am alături, că împărțim fiecare moment, fiecare vis, fiecare zâmbet și fiecare provocare. Îți mulțumesc pentru dragostea ta, pentru felul în care mă faci să mă simt iubită în fiecare zi, pentru răbdarea ta, pentru că știi mereu cum să mă faci să zâmbesc, chiar și în momentele mai grele. Ești un om minunat și un soț extraordinar. Îți doresc ca viața să-ți fie blândă, plină de reușite, sănătate, fericire și iubire din belșug. Să ai parte de tot ce-ți dorești, de visuri împlinite și de oameni care să te iubească și să te aprecieze la adevărata ta valoare. Eu voi fi mereu aici, lângă tine. La mulți ani! Cu dragoste, soția ta Fernanda și nepoata Melisa. Și din partea noastră, Aline, îți dorim multă sănătate și tot binele din lume alături de cei pe care îi iubești. La mulți ani! Aplauze pentru sărbătorit! Să spui o dorință! La mulți ani!